Din punctul meu personal, nu profesional de vedere, în momentul de față văd într-adevăr o creștere a cazurilor. Dai bani, procuri droguri pentru cineva, în schimbul unui serviciu, în schimbul unei sume, în schimbul a orice. Se poate interpreta simpla pasare a țigaretei, a jointului, a seringii, pentru că vorbim și de droguri tari, vorbim de droguri de mare risc. Salutare, dragi abonați, și bine ați revenit la un nou podcast al Federației Neguvernamentale Antidrog, SOS Antidrog. Dacă până în acest moment am stat de vorbă cu medici, am stat de vorbă cu persoane care activează în această zonă sau sunt parteneri în diferite proiecte de acest gen, în acest episod ne-am gândit să vorbim și din punct de vedere legislativ. Și cea mai bună variantă, dacă e așa, să o spunem, ne-am gândit să invităm un avocat care practică și a avut diferite situații de acest gen și am să-i mulțumesc în primul rând pentru faptul că a acceptat invitația noastră și am să-i spun bine ai venit, Tudor, bine te-am găsit. Bine v-am găsit și pe dumneavoastră, mulțumesc foarte mult pentru invitație. Să te rog să te prezinți singuri. Da, desigur. Mă numesc Enea Tudor Codrin, sunt avocat în Baroul București, activez de mai bine de aproape 6 ani sau 7 în momentul de față, fiind admis în barou în 2019, definitivatul 2021. Am practică vastă în domeniul dreptului penal, deși pregătirea mea la bază a fost pe civil, mai exact pe domeniul de tech și proprietate intelectuală. Mulțumesc. Înainte de a începe cu prima întrebare, aș vrea să te întreb ceva, Tudor. Din punctul tău de vedere, acum vorbim ca persoană, nu ca avocat. Cum ți se pare în acest moment, și nu vorbim doar de România, vorbim la nivel general, cum ți se pare fenomenul ăsta al drogurilor? Există o escaladare? Există un pericol iminent? Cum vezi tu din punctul tău de vedere ca și individ, ca persoană? Din punctul meu personal, nu profesional de vedere, în momentul de față văd într-adevăr o creștere a cazurilor care s-a accentuat, consider eu, odată cu legalizarea drogurilor ușoare în anumite state din America și în Canada. Și cumva cred că tineretul și persoanele care făceau parte din comunitate, pentru că aici vorbim despre o comunitate vastă care este împărțită în funcție de drog, de clasă de risc, a luat aceasta ca pe un răspuns pozitiv din partea autorităților că poate să continue. Și din acest aspect, din această cauză, cred că s-a accentuat din ce în ce mai mult. Vedem cazuri atât în afară cât și la noi de consum făcute de minori cu vârste din ce în ce mai fragede. Culmea este că la fiecare episod de până în acest moment, cele 5 episoade pe care deja le avem difuzate, light motivul exact ăsta a fost scăderea vârstei a celor care consumă sau care pot deveni potențial consumatori, chiar și ocazionali. Și acum, revenind un pic la întrebările pe care le-am pregătit pentru astăzi, vorbim strict pe o speță, și anume care este atitudinea autorităților față de consumul de droguri, și aici ne legăm strict de un cadru legal, și anume legea numărul 143 din 2000. Da? Și noi știm clar că în momentul de față, și aici am să te rog și din punct de vedere profesional, dacă vrei și chiar personal să ne răspunzi la întrebare, consumul este incriminat, indirect prin cazul de față, această lege. Cum ți se pare ideea asta? Ideea consumului incriminat nu este ceva nou în sine. Se întâlnește la nivelul foarte multor țări. Nu este România singura care are acest aspect, această faptă din punct de vedere legal. Problema în sine vine din atitudinea autorităților, cum o văd eu. Legea în sine, legea 143/2000, este legea pentru combaterea și prevenirea traficului și consumului de droguri. Aici vorbim despre mai multe componente, dar când vorbim despre autorități, în practică, ceea ce am întâlnit până în momentul de față este o aversiune a autorităților față de persoanele care consumă substanțe interzise și, din start, poziția este de persoană vinovată. Nu este aceea de a vedea persoana din fața ta ca procuror, ca judecător, ca polițist. Nu este să o vezi ca o persoană, ci este ca să o vezi ca un criminal. Am înțeles. Și atunci intervine următoarea întrebare legată tot de asta. Cum să incriminezi consumul, chiar și indirect,
atâta timp cât, de fapt, în primul pas ar fi, de fapt, posesia, nu? Da, aici vorbim despre următorul aspect. Nu ai cum să consumi Dacă n-ai posesie. dacă nu ai posesie. Nu ai cum să consumi dacă nu pui mâna, nu ai cum să consumi dacă nu produci. Nu ai cum să consumi în sine fără să ai drogul. Da. De aici vine problema. Da, consumul nu este incriminat per se, în mod direct, dar nu ai cum să-l faci fără. Și rămânând tot la acest cadru legal despre care discutăm în acest moment, cum, din punctul tău de vedere profesional acum, te întreb, cum ar trebui îmbunătățită această lege sau actualizată această lege 143 pe 2000 pentru a incrimina doar posesia sau... O legea în sine, articolul în cauză care se ocupă de partea de posesie, acesta fiind articolul 4, dacă mi-au aminte corect, aliniatul 1 și aliniatul 2, este împărțită în două. Majoritatea drogurilor, cele ușoare mă refer, sunt pe aliniatul 1, care prevede o pedeapsă mai mică, care de multe ori duce la o suspendare. Cele grele, drogurile grele, cum le numim noi, drogurile de mare risc, sunt cele care merg pe aliniatul 2, care prevăd pedepse mai mari. De cele mai multe ori, primii consumatori sau persoanele care au contact cu drogurile și care după au contact imediat cu legea, pentru că de multe ori se poate întâmpla să ai pur și simplu ghinion, am și câteva exemple aici, de obicei își iau o pedeapsă cu suspendare. Am înțeles. Pentru cei care sunt prinși că au făcut mai multe fapte într-un anumit timp scurt, relativ scurt de timp, se adună și se cumulează pedeapsa de fapt și se trece la pedeapsă se trece la pedeapsă cu executare. Am înțeles. Da. Mergând mai departe și ai anticipat cumva următoarea întrebare, cum este de fapt în momentul de față în legislația românească, vorbind de legea Codul Penal, cum este definit de fapt traficul? Vorbim aici de simpla plasarea unui joint, de exemplu? Aici sunt mai multe forme în sine. Putem să vorbim despre traficul în sensul pe care îl cunoaște toată lumea, acela de dai bani, procuri droguri pentru cineva, în schimbul unui serviciu, în schimbul unei sume, în schimbul a orice. Sau putem să vorbim de o formă mai ușoară, care aici, desigur, vorbim despre exces din partea autorităților, pentru că se poate interpreta simpla pasare a țigaretei, a jointului, a seringii, pentru că vorbim și de droguri tari, vorbim de droguri de mare risc. Se interpretează ca fiind trafic. Se poate interpreta ca fiind trafic în funcție de cât de exigent este polițistul, procurorul, persoana cu care ai de face, desigur. În cazul ăsta, apropo de definirea clară a traficului și exact ce spuneai tu, scenariu, să spun. Persoana ipotetică are un joint, este la o petrecere la care întâmplător sau nu neapărat întâmplător există și cineva sub acoperire, acea persoană îi dă jointul cuiva. Da. În momentul de acela amândoi sunt incriminați sau doar cel care face gestul? Cel care face gestul, în mod normal, este cel incriminat, deoarece el este cel care a inițiat, el este cel care face traficul în sine, el este cel care dă. Am înțeles. Mai departe. Și persoana care primește? Persoana care primește poate să fie pentru posesie, în cazul acesta. Și la posesie, care este... La posesie, limitele sunt mici, în mod normal, sunt până în 2 ani, ceea ce de multe ori rezultă într-o, cum am spus mai devreme, suspendare. Am înțeles. Mergând un pic mai departe și acum vom atinge un pic un subiect mai sensibil, pentru că vorbeam la un moment dat chiar și în primul episod cu domnul președinte al Federației Neguvernamentale Antidrog, domnul Lazar Gigel, vorbeam de ce s-a întâmplat cu acel caz despre care toată lumea știe acum și nu intrăm în detalii tehnice, cazul 2 Mai. Cazul 2 Mai. Mania acestui moment tragic, dacă vrei, din toate punctele de vedere, pentru că nu vorbim doar de victimele decedate și de cei care au rămas în urmă, vorbim inclusiv de persoana în cauză, este o dramă. Da. În cazul acesta vorbim de fapt și de atitudinea, până la urmă, a autorităților de blamare a consumatorului, care mai departe a făcut ce a făcut, și nu intrăm în acele detalii, și care ar fi, de fapt, din punctul profesional, din punctul tău de vedere, care ar trebui să fie schimbările legii referitor la condusul sub influența unor droguri, indiferent care ar fi alea? Întrebarea este una dificilă, în special din punct de vedere a cadrului legislativ. S-a vehiculat și unii au sugerat că ar trebui să fie introdusă o limită minimă. Și care ar fi aceea, de exemplu?
Nu sunt sigur dacă aceasta ar fi soluția corectă cu o limită inferioară, cum este, de exemplu, la alcool, pentru că este o contravenție până la 0,5, peste 0,5 este deja o infracțiune. Cu totul altceva. Exact, e cu totul altceva. Problema sine este complicată, pentru că nu putem să discutăm despre limita aceea, pentru că fiecare persoană reacționează diferit. O limită, să spunem, de 0,01, 0,05, 0,08 nu ar fi o limită din punct de vedere legal ok, pentru că, în primul rând, am irosit foarte multe din resursele statului, care și așa sunt puține în România în momentul de față, pe testele de la IML. Desigur, după trebuie să fie recuperat toate acestea de la persoana în cauză, de la incriminat, exact. De la suspect, de la inculpat, dar problema, de fapt, după vine și pe partea cealaltă, pentru că dânsul trebuie să dea înapoi la stat când este executat. Dar ca să revenim, fiecare persoană reacționează diferit. Citisem recent despre un caz din Ungaria, ca să folosesc o comparație, despre un domn, șofer, care a fost oprit în trafic și în aerul expirat la alcool test. A avut valoare de 1,8. Păi deja vorbim de altceva aici. Adică... Vorbim de altceva, dar persoana aceea putea să stea în picioare, era coerent și conducea. Și au avut noroc autoritățile că l-au prins. Am înțeles. Și aici vine problema. Impunem limita aceea, dar pentru fiecare este diferit. Apropo de corp, de organism, de cum reacționează chimic la ce se întâmplă în organism în momentul în care iei un drog. Poate să fie și marihuana, de exemplu. Nu vorbim neapărat de droguri de mare risc. Nu. Valoarea minimă, dacă ar fi să o dăm din punct de vedere legal, dacă ar fi aleșii noștri, ca să o dea până la urmă, ar putea să aibă două efecte mari. Primul efect, s-ar putea ca valoarea minimă să fie prea mult pentru anumite persoane, pentru că ar merge pe ideea că pot să conduc dacă am fumat jumătate de joint, un sfert de joint, pentru că valoarea o să fie sub, dar în practică nu poate să conducă. Efectiv, sunt sub influență, propriu-zisă, nu au controlul pe deplin, iar cealaltă este că ar putea să încurajeze o anumită arie a populației, o anumită parte a populației, să comită această contravenție, pentru că aceasta ar fi o contravenție din punct de vedere teoretic. Da, teoretic, discutăm acum, pentru că s-ar gândi că plătesc o amendă. Pot să conduc, nu e nicio problemă, cum avem atâția care conduc după ce au băut un păhărel, o bere. Vreau să rămânem tot în aria acestui exemplu pe care l-ai dat mai devreme. Vorbim de dotarea organelor de poliție care sunt în trafic cu acele drug testuri. Da. Vreau să te întreb din experiența ta profesională, dacă ți se par relevante, sunt bune, adică dau rezultatele normal, ok, sau mai dau și valori false? S-a întâmplat să mai dea valori false. Din această cauză, sfatul meu pentru clienții mei a fost tot timpul, deși le rupe din program, le rupe din drum, le poate strica ziua, să ceară să meargă la IML. Să ceară să fie duși, indiferent cât a trecut de când au consumat. Pentru că este cea mai sigură variantă. Deci, cu alte cuvinte, nu ți se pare relevante? Nu este că nu mi se pare relevantă, doar că sunt cazuri când poate să dea rezultate fals pozitive, poate să dea rezultate fals negative, iar dacă ești în situația în care detectează fals, atunci, din start, se începe cu dosarul penal. În schimb, dacă este să fii dus la IML sau INML, se prelevă probele, se fac testele, nu ai dosar penal din prima. Am înțeles. Și poți să obții dovada drept de circulație. Exact, și după care dosarul se clasează dacă se demonstrează că nu. Ori, în cazul opus, când ai suflat, a dat acolo un fals pozitiv, nu mai ai nicio șansă până la proba contrarie, ca să zicem atunci așa. Se începe greu. Pentru că dosarele acestea durează mult, se mișcă foarte greu, iar țara este plină de astfel de dosare. Parchetele sunt umplute. În special vara, foarte, foarte multe spețe fix pe aria asta. Am înțeles. Și rămânând tot aici încă un pic, de ce vreau să insistăm un pic pe zona asta? Pentru că, așa cum am mai discutat și cu alți invitați, există varianta în care o persoană, tot așa, un scenariu fictiv, datorită unor probleme de sănătate, îi se recomandă să ia niște medicamente. Da. Și știm că există o arie întreagă de medicamente care pot da la un moment dat la un astfel de control inopinant în trafic, să-ți dea un rezultat fals ca și cum ar fi fost, să zicem, un consum minim de ceva. Ce facem într-un caz de genul ăsta? Într-un caz de genul acesta, dacă persoana în cauză i-a fost recomandat un tratament medical,
În primul rând, recomand să aibă rețeta, scrisoarea de la doctor la dânsul tot timpul, când este la volan persoana, când conduce. Pentru că dacă este oprit prima oară, trebuie să prezinte și după care recomandarea rămâne aceeași ca mai devreme, să ceară să fie dus la institut. Poți să ne dai niște exemple de medicamente ca lumea să înțeleagă de fapt cam care ar fi, să spune, medicamentele de care ar trebui să se ferească sau n-ar trebui să le ia în momentul în care pleacă la drum? Lista este totuși mare. Acum, așa, pe moment nu îmi vine unul, dar dacă mi-aduc eu aminte corect, cred că antidepresivele Xanax-ul poate să dea. Cred, dar nu sunt 100% sigur. Am înțeles. Pe acest aspect. Și știam ceva și de astea care sunt gen ibuprofen, medicamente de genul ăsta care au o anumită doză de codeină. Da, sunt câteva tratamente uzuale care se folosesc pentru că noi în România avem obiceiul de a ne autotrata, nu mergem la doctor. Din păcate. Și luăm sirop de tuse, sirop pentru răceală. În cazul acesta se poate întâmpla să dea un fals. Mergem un pic mai departe acum cu discuția și aș vrea să te întreb din punctul tău de vedere, tot profesional, vorbim de impactul drogurilor. Vorbim acum de România. Nu vorbim de alte zone pentru că există poate cifre care nu mai sunt atât de relevante în momentul de față. Dar în România, așa cum spuneam, vorbim de impactul drogurilor în sine. Care ar fi comparațiile, dacă vrei, între percepția autorităților din România în raport cu celelalte state europene? În raport cu celelalte state europene. Păi aici, în România, din propria experiență, din câte am văzut, reiterez ceea ce am spus la început, se începe direct din ipostaza de infractori, ipostaza de criminal. În alte state, în funcție de statele de care vorbim, se începe din ipostaza victimei. Uite, de exemplu, luăm un exemplu oarecare din țările europene cu legislație în acest context. Portugalia, Elveția, ambele sunt exemple foarte bune. Portugalia a demarat un proiect în 2001 și a împins foarte mult pentru ajutarea persoanelor care erau dependente de droguri. Persoanele care au fost prinse că aveau posesie de droguri într-o anumită cantitate, aici este punctul cheie, deci aveau o anumită cantitate de droguri. În Elveția, din câte mi-au aminte, cantitatea aceasta este undeva la 10 grame. Vine în felul următor. Persoana care este prinsă de către autorități, ca să folosim limbaj mai colocvial, cu droguri asupra sa, în primul rând se verifică cantitatea de droguri, după care persoana este chemată în fața unei comisii speciale pentru a fi sfătuită. Sfătuită în ce sens? Este mai mult ca o curte de arbitraj, este formată dintr-un avocat, dintr-un psihiatru și un clinician. Iar aceștia, practic, ascultă persoana în cauză, consumatorul, ca să deducă exact care sunt motivele, dacă este la prima abatere, ce a condus la această faptă, dacă este, cum am spus, prima abatere, dacă a mai făcut înainte, dacă a fost împins din punct de vedere social, și se fac recomandări să fie inclus într-un program. Nu poate să oblige persoana să intre în program, trebuie persoana să-și dorească să intre în programul de consiliere. Cu alte cuvinte, e un fel de, hai să zicem, un fel de sfătuire a persoanei în cauză, prinsă. Exact. Indiferent. Și dacă, acum nu știu dacă știm neapărat lucrurile astea în detaliu, dar dacă n-ar fi la prima abatere, tot același lucru se întâmplă? Dacă n-ar fi la prima abatere, din câte mi-au aminte și din câte am înțeles, există amenzi. Deci ideea este că nu mai este incriminată în sensul de pedeapsă punitivă. Dosar penal. Exact. Ci este mai mult pe partea cealaltă, este văzută ca o contravenție, se aplică o amendă, la fel este și în Elveția, se aplică amendă în funcție de a câta abatere este a persoanei. Și în cazul ăsta, să zicem, apropo de ce vorbeam mai devreme de limită, există o limită a acestor abateri sau de fiecare dată, să zicem... Se ia de la caz la caz. Se ia de la caz la caz. Am înțeles. Exact. Crezi că în România ar putea exista, să zicem, varianta mioritică, clar, unui astfel de proiect? Un astfel de proiect trebuie să vină cu mai multe schimbări. Nu este vorba doar de faptul că se fac aceste comisii la nivel județean, pentru că în România așa am vorbit, ci ar mai trebui și un sistem de suport în spate. În Portugalia și în Elveția, de exemplu, au o întreagă schemă subvenționată de stat ca să ajute consumatorii, pentru că, în primul rând, este vorba de prevenire și ajutare acestora. În Elveția, de exemplu, au așa numitele camere speciale pentru consumatorii de hașiș, pentru că hașișul a fost una din cele mai mari probleme. Da. Și, efectiv, ei pot merge în aceste camere cu drogul la ei, să-l consume fără nicio problemă din partea autorităților, pentru că sunt sub supervizie medicală. Sunt supravegheați ca să nu facă abuz, exces, Doamne ferește, crize, OD. Da.
Așa, și de asemenea, autoritățile au programe speciale, atât în Elveția cât și în Portugalia, prin care le oferă celor care consumă drogurile de mare risc proprii seringi noi, curate, pentru că de aici vine altă problemă, problema HIV-ului, problema Boilor hepatitei C. transmisie, da. Exact. Revenind la această întrebare, pentru că mi se pare foarte interesant din perspectiva asta, proiectul în sine, pentru că Federația Neguvernamentală Antidrog, într-un fel sau altul, asta își propune, să vină într-un fel cu soluții de genul ăsta, să devină un suport pentru deja, să zicem, un potențial consumator care ajunge într-o astfel de situație, dar mai ales pentru vulnerabili, pentru cei care sunt potențial viitori, chiar și ocazional consumatori. Și atunci revin cu întrebarea, crezi că un astfel de proiect, cum este cel din Elveția și din Portugalia, ar putea fi implementat în România, dar cu vorba ta vorbeam de stat. Crezi că statul ar avea posibilitatea, din toate punctele de vedere, să facă asta în România? Eu cred că statul poate să acceseze fonduri din PNRR, poate să acceseze scheme, poate să acceseze împrumuturi la nivel internațional de la Banca Mondială, FMI, prin care poate să pună în aplicare aceste proiecte. Problema în sine ar fi una politică, pentru că drogurile sunt un subiect sensibil, drogurile sunt un subiect cu care partidele dansează, între ghilimele, pentru a câștiga votanți și să meargă pe astfel de scheme, care până la urmă sunt bune pentru societate și ar reduce problemele, pentru că odată cu reducerea consumului de droguri, apare și o reducere a criminalității. A criminalității aceasta de ordin mic, furturi, care se întâmplă adesea. Și poate eventual și cele mai mari. Poate eventual și cele mai mari, nu zic nu. Dar eu cred că partidele actuale, conducerea actuală, îi este frică că ar pierde votanți dacă ar face o astfel de mișcare. Am înțeles. Și că tot vorbeam de stat, vorbim acum de una din instituțiile statului care ar putea, într-un fel sau altul, să facă genul ăsta de programe, le face într-o anume măsură sau le făcea, de fapt, într-o anume măsură, vorbim de Agenția Națională Antidrog. Reorganizarea asta prin care trece în momentul de față, așa cum spunea un alt invitat într-un alt podcast, s-au stopat. Sau nu se mai fac la același nivel la care se făceau. Alea câte erau. Din punctul tău de vedere, profesional vorbind, crezi că Agenția Națională Antidrog, pe voi ca avocați, care sunteți și aveți astfel de cazuri, v-ar putea ajuta? Având clienți de genul ăsta? Nu este vorba că ne ajută pe noi avocații în mod direct. Nu, indirect, clar. Ce ajută indirect pe clienții noștri, pentru că una din întrebările pe care le primesc persoanele care se află în fața procurorului pentru astfel de infracțiuni este dacă sunt de acord să fie incluși într-un program. Într-un program de consiliere, acest program fiind de obicei programul de la Agenția Națională Antidrog. Și acest lucru se ia în considerare când ajunge în fața instanței, în cele mai rele cazuri când se ajunge la executarea pedepsei, se ia în considerare și de către comisia care se formează în penitenciar pentru a stabili care este regimul de executare a pedepsei, de asemenea și pentru comisia de liberare se ia în considerare dacă persoana în continuare urmează programul. Din perspectiva activității tale pe care ai avut-o până acum, s-au întâmplat lucrurile astea? Am văzut cazuri și cazuri. Am văzut când a ajutat foarte mult că persoana a fost de acord, dar deseori ce se întâmplă este că, clientul, suspectul, inculpatul, refuză. Refuză din orgoliu, refuză pentru că crede că el știe mai bine, refuză pentru că el nu se consideră a fi dependent. Am înțeles. Pentru că ideea din spatele Agenției Naționale Antidrog, ideea nu este bine spus, cum percep consumatorii Agenția Națională Antidrog, este ușor ca o rușine, pentru că eu nu sunt dependent, eu nu mă consider dependent. De ce am eu nevoie de ajutorul lor? Eu mă opresc oricând. Am înțeles. Iar din partea asta la alta, a statului, în ghilimele de rigoare spunând, presează cumva lucrurile, adică încearcă să-i convingă pe acești oameni că au nevoie de ajutor sau să le demonstreze într-un fel sau altul, nu știu, întreb pentru că tu știi mai bine ca mine din perspectiva activității. În cei 5 ani de când fac și am avut multe spețe pe aria aceasta, nu am văzut procurorul să împingă vreodată. Am avut cazuri cu persoane foarte tinere, vorbim de 19, 18 ani, primul contact cu legea penală, foarte mândre, pentru că la vârsta aceea crezi că știi tu mai bine, crezi că știi lumea, iar procurorul nu
trecând prin atâtea cazuri, văzând de atâtea persoane, Nu mai crede. Nu mai crede și nici nu stă să încerce. Am înțeles. Și crezi că, mergând un pic cu lucrurile mai departe, pe viitor să zicem, crezi că ar trebui, inclusiv din punctul ăsta de vedere, autoritățile statului, cele care până la urmă sunt cele care impun măsurile punitive despre care discutam, ar trebui să fie mai permisive, ar trebui să se implice cumva mai mult în ajutorarea celor care sunt, să spunem, chiar și la a doua abatere de genul ăsta? La prima, la a doua, la a treia, depinde acum. Luăm un caz. Da, autoritățile consider că ar trebui în primul rând să-și schimbe un pic atitudinea, dar aici vorbim de la caz la caz. Clar. Sunt procurori care sunt foarte înțelegători, care au ani de experiență, înțeleg situația, înțeleg că au de-a face cu victime și încearcă să ajute persoana și sunt care consideră că legea este lege, trebuie aplicată așa cum este ea, indiferent de condiții, indiferent cu cine am de-a face, indiferent dacă este o victimă sau nu. Și până la urmă, crezi că asta diminuează cumva cauza? Dacă aplicăm o pedeapsă numai asupra efectelor, efectele fiind persoana, inculpatul? Dacă comparăm cu ce s-a întâmplat în Portugalia, care până în 2001 era capitala hașișului în Europa, vedem rezultatele clare de acolo. Adică au redus masiv, nu mai este, au redus problema drogurilor extraordinar de mult. În Elveția, majoritatea consumatorilor sunt deja într-un program, 75% din consumatori sunt în programele lor. Și care funcționează și la ora care asta. funcționează. Un alt exemplu. Olanda. O țară în care se știe clar că te duci pe stradă frumos într-un magazin de genul, îți iei niște brioșe, nu că am invita la așa ceva, dar vorbim de o țară în care într-adevăr consumul de droguri ușoare este la ordinea zilei. Acolo care e? În Olanda sunt totuși reguli, nu este chiar așa la liber. Vă spun din experiența, nu spun neapărat profesională și nici personală, e practic faptul că am fost student în Olanda eu. Acolo am făcut prima licență în arte și științe liberale, cu specializare pe drept internațional și am avut mulți colegi care erau consumatori. Eu personal nu am fost, nu m-a atras, dar auzeam povești de la ei, vedeam care era situația. Mulți și-au luat amenzi pentru faptul că aceștia au consumat iarbă, marihuana, ganja. Nu neapărat mai mult decât e cazul. Au consumat în locuri interzise, pentru că nu ai voie peste tot să fumezi. Am înțeles. De-aia te-am și întrebat, că știam și atunci îmi stai să discutăm puțin despre, pentru că toată lumea aude de Olanda, mirajul ăsta, mamă, mă pot duce acolo, dacă chiar sunt consumator, chiar și ocazional în ghilimele de rigoare, mă pot duce acolo, pot să fac orice acolo. Se pare că nu e chiar așa. Nu este chiar așa. Sunt anumite reguli, sunt anumite limite, nu poți să fumezi chiar oriunde, nu poți să consumi oriunde. Și, de asemenea, vorbim doar de drogurile ușoare, de ceea ce categorizăm ca fiind iarbă. Odată ce se trece la droguri mai puternice, cum ar fi cocaină, metamfetamină, deja de acolo nu mai. E cu totul Odată altceva. ce intrăm la opioide, am intrat în altă Și pentru că problemă. tot vorbim de zona asta de opioide, de amfetamină, ce crezi că e mai periculos în momentul de față? Aceste droguri clasice, în ghilimele să le spunem, sau drogurile sintetice? Cele mai periculoase în momentul de față, discutăm de la caz la caz, pentru că, într-adevăr, cele sintetice au o reacție chimică la nivelul creierului și provoacă dependență multe din ele de la prima utilizare. Pentru că e vorba acolo de nivelul de dopamină, dă peste cap exact valorile care ar trebui să fie normale. Iarba depinde, când vorbim despre drogurile ușoare, drogurile de risc, cum sunt ele denumite în lege, depinde foarte mult de persoana cu care avem de-a face. Dacă avem de-a face cu o persoană într-o zonă de risc, o persoană care suferă, de exemplu, de depresie, de anxietate, care este poate o victimă a bullying-ului, atunci s-ar putea ca acest drog să devină, cum spun americanii, gateway drug. Să se înceapă cu asta, ușor să devină ceva zilnic, consumarea acestuia, și după care să treacă la ceva mai puternic pentru a atinge iar acel high de care are nevoie. Care deja apare din nou. Și aici mi-a ridicat la plasă cu această întrebare și chiar mi-aș dori să găsim un răspuns. Apropo de anxietate, de depresie, crezi că din cauza acestor situații și a presiunii sociale și a multor altor factori, crezi că astea sunt motivele pentru care unii dintre tineri ajung să se drogheze? Sunt multe cauze. Este probabil. Vedem din ce în ce mai mult problemele,
psihice, problemele sociale, că sunt un factor aici. Vedem de asemenea faptul că mulți tineri vor să fie cool în fața prietenilor, vor să fie integrați în grup, pentru că mulți din grup folosesc genul ăsta de lucruri. genul acesta. Mai este și cealaltă problemă. Noi până acum am discutat, partea aceasta, am discutat-o practic despre copii, despre minori, dar avem și studenții care fac acest lucru, avem și tinerii adulți angajați la corporații care, având în vedere stresul zilnic pe care l-au, pentru că în multe... Micii roboți, cum se mai numesc, din păcate. Mici roboți, exact, care sunt tocați zi de zi de unii șefi care merg pe stilul de micromanagement, care trebuie absolut totul controlat, fiind sub presiune, sub stres, apelează la astfel de metode. Din punctul de vedere al societății în care trăim în fiecare zi, și tu și eu, și ne desfășurăm activitatea, ce crezi că ar trebui să se schimbe în raport cu aceste grupuri și cu cele deja de consumatori, dar în primul rând cei vulnerabili pentru a deveni consumatori? Ce crezi că ar trebui să facă societatea pentru acești oameni? Pentru că nu mai vorbim doar de copii. Exact cum spuneam mai devreme, vorbim și de tineri, vorbim de adolescenți, vorbim deja de adulți. Ce ar trebui să facă societatea ca aceste grupuri vulnerabile să nu ajungă nici măcar, așa cum spunea și Magda într-un alt podcast, să se mai gândească la așa ceva, nu neapărat să mai și folosească? Un lucru pe care l-am observat în Olanda, când am studiat acolo, a fost faptul că majoritatea colegilor mei olandezi nu consumau. Nu consumau pentru că atitudinea lor este diferită. Au crescut într-o societate în care acest lucru era legal cu drogurile ușoare. O obișnuință. Era o obișnuință și aici este efectul orașului de baștină, cum îl numesc eu. Atunci când provii dintr-un oraș unde sunt multe atracții turistice, istorice, culturale, nu le mai bagi în seamă. Nu le mai bagi în seamă. Da. Exact. Singurul mod de a ataca problema drogurilor în România este prin schimbarea atitudinii societății, lucru care se poate face cu campanii, dar și cu ajutorul statului. Trebuie programe, nu numai de conștientizare, dar și de ajutor. Și de prevenire. Și de prevenire. Trebuie să facem lumea să înțeleagă că drogurile nu sunt decât un răspuns pe termen scurt, care nu ajută la nimic pe termen lung. Din păcate. Mergând mai departe, vreau să te întreb din punct de vedere tehnic, dacă vrei, din câte știi tu, cam în cât timp rămân drogurile în corpul uman, pe baza studiilor existente, vorbim și pe baza asta, și cum ar trebui sau ce ar trebui să facă cei care au consumat droguri de a nu sări calul, ca să zic așa. Am înțeles. Întrebarea este cu dublu tăiș, pentru că multe persoane pot să ia ceea ce spun eu acum ca fiind în valori nominale pe care le pot respecta și pot scăpa între ghilimele. Da. Nu, noi acum vorbim din punct de vedere unor statistici ca să înțeleagă lumea de fapt ce înseamnă efectele asupra organismului. Există teoria, există și unele studii, dar cu studiile sugerez tuturor ascultătorilor și tuturor persoanelor care ne urmăresc să-și facă singur research-ul, să se uite, pentru că o să descopere că unele studii spun că, de exemplu, iarba poate să fie descoperită în sânge, este prezentă în sânge până la 3 zile. Sunt altele care spun că este până la 5 zile. În urină, mai mult, mai puțin, valorile diferă de la studiu la studiu în funcție de cine a făcut studiul. Pe care l-au făcut. Depinde foarte mult de eșantionul pe care s-a făcut. Nu sfătuiesc, dar cine a consumat ar face foarte bine să evite condusul, în primul rând condusul, măcar 4-5 zile ca să fie sigur că totul e ok. Mai merg cu transportul în comun, ca devenim mai bun. Exact. Și lumea. Văd și lumea. Care crezi că este la modul general, în toată perioada asta de când a intrat în avocatură, care crezi că a fost de fapt atitudinea autorităților? V-am discutat ceva mai devreme, dar revin la asta pentru că este o chestie la fel de importantă ca și prevenirea pe care atât Federația Neguvernamentală Antidrog cât și multe alte ONG-uri și alte entități încearcă să o facă. Revenind la atitudinea autorităților în raport cu cazurile de consumatori. Chiar și cei ocazionali și cei care deja sunt la a doua, la a treia batere. Ți se pare că s-a schimbat ceva în toți anii ăștia de când lucrezi ca avocat? Sau s-au înrăutățit lucrurile? Am prins atât o perioadă când a fost un pic mai ok, pentru că am avut dosare clasate pentru valori infime, iar de la 2 mai încoace am văzut un așa numit crackdown. Autoritățile
nu mai vor să mai recurgă la această soluție din perspectiva socială, pentru că dă rău imaginii justiției, că noi putem să clasăm dosare pe așa ceva. Nu cred că este chiar atitudinea corectă, dar înțeleg de ce. Pentru că este această manie, această fervoare, că țara a fost acaparată de droguri și tineretul se și pierde. s-a exploatat foarte tare și acest caz, din păcate. Exact. Am aici exemple. După cazul de 2 mai am avut o speță unde au apărut informații în presă, într-un tabloid local, prin care s-a spus că era vorba de o rețea mare de droguri care era condusă de către o persoană din Columbia, care era urmașul cartelului lui Pablo Escobar. Vă spun în realitate, știind datele din dosar, nu era... Fiind implicat direct în... Fiind implicat direct din cauza unui client de-a meu, nu era cazul. Nu era cazul. Deci, cu alte cuvinte, să înțelegem, și aici chiar mi-aș dori să rămânem puțin pe discuție. Ți se pare că mass media în general, că sunt cazuri reale, cum a fost și cel de la 2 mai, vorbim strict de ce s-a întâmplat la locul faptei, nu vorbim înainte și după. Da. Dar, în general, crezi că mass media este importantă în ecuația asta? Crezi că ar trebui să prezinte lucrurile la mod obiectiv sau să încerce să echilibreze cumva lucrurile, să nu exagereze în a da mai multe informații sau în a da mai puține informații? Nu știu, te întreb din prisma ta, cum vezi lucrurile? Că vedem, de fapt, din punct de vedere al mass mediei, la momentul 1-2 mai, ce s-a întâmplat. Pe de o parte a fost bine că, într-un fel sau altul, autoritățile s-au mișcat cumva, zic eu, iar pe de altă parte e vorba de, nu vorbesc de speța asta, dar în general e vorba de linșajul media care se face în anumite situații, când de fapt nu e cazul cum l-ai dat tu pe cel de adineauri. Linșajul mediatic este o cutumă a jurnalismului românesc. Se întâmplă și în afară, nu este numai la noi. Asta clar. Este preluat de cele mai multe ori de anumite puncte, de anumiți jucători, pentru a crea o anumită imagine. Despre asta este vorba. Multă lume nu stă să-și ia informația din mai multe surse. Cum ar trebui normal. Cum ar trebui în mod normal, exact. Pentru că informația trebuie coroborată cu alte surse, nu trebuie luată ca atare. În momentul de față ne aflăm în situația în care foarte multe persoane au migrat de la cum modelul clasic care era înainte, anume ziare, reviste, TV, radio, au migrat în online, iar din online acum vedem o nouă migrare, online-ul care ne-a deschis porțile și mințile. Da. Acum vedem o migrare masivă spre TikTok. Informația o luăm de pe TikTok, am văzut atâția avocați, pseudo-avocați, consilieri juridici, polițiști, persoane care se dau experți, care vin ei cu anumite explicații și învață lumea cum se face. Da. De multe ori cu rezultate absolut dezastruoase. Și cu efecte negative asupra celor din societate până la urmă. Exact. Că, uite, tot așa luăm un exemplu fictiv. Să zicem că există o persoană, un consumator prima dată, da? Informațiile sunt foarte puține care ajung către cineva din mass media. Pentru senzaționalul situației încearcă cumva să mărească bula și de aici se formează un bulgăre care ajunge să fie altceva decât ce era realizat, telefonul fără fir, ca să spunem așa. Telefonul fără fir face din țânțar armusar. Da, de asta te întrebam, Adinaur, crezi că mass media ar putea ajuta într-un anume fel, într-un anume mod echilibrat la prevenție, la prevenire, la a ajuta pe cei care sunt viitor potențial consumatori să nu? Cred că mass media poate avea un rol în momentul de față. Numai că problema cu mass media este că rolul acesteia nu mai este la fel de mare cum era pe timp. Am înțeles. Cred că ce ar ajuta generația mai tânără, vorbim de adolescenți, școală, studenți, trebuie implicare din partea influencer. Trebuie implicare din partea la content creators. Formatorii de opinie, de fapt, care există în online. Exact. Tudor, vreau să-ți mulțumesc pentru interviu și pentru faptul că ai acceptat să vii astăzi să discutăm din toate punctele de vedere situația asta. Și înainte de a ne lua la revedere de la cei care ne urmăresc, dacă ai un sfat pentru cei care sunt astăzi alături de noi și se uită la noi. Să se gândească de 2 ori. Ar fi sfatul meu. Pentru că mulți consideră că niciodată nu voi ajunge
în situația aceea, în fața poliției, în fața procurorilor, în fața instanței, dar deseori se întâmplă. Vreau să-ți mulțumesc încă o dată, iar vouă celor care ne urmăriți, după cum vedeți, aria este destul de vastă și se poate discuta foarte mult și vom mai face lucrurile astea și de acum încolo cu oameni care au câte ceva de spus și care sunt implicați într-o formă sau alta în toată această zonă. Până săptămâna viitoare, eu sunt Ștefan Apostol, să fiți cu mine, să fiți frumoși, nu uitați să dați subscribe și mare grijă aveți. Seară frumoasă!